să-mi transmită live și... Fui, mă. Stai așa. Hai, frate. Câți abonați? Ha? Câți abonați? 3 în pana mea. Din 40. 3. 3 abonați? Da, am luat 3 strike-uri. Asta e. Forță. Dar să fiu sincer, nu știu de ce am luat. Stai puțin. Ia mă, ce idee ai? Mai dio, frate. Trebuie să dăm un wipe, că el are 8 și da. Să mor tu că stau eu pe live să dai tu wipe. Nu, nu, când o fi peste o lună. Păi știi tu să faci tot înapoi? Hmm? Știi tu să faci tot înapoi? Pe ce crezi că nu știu să le copiez? Păi stai mă, poate faci ceva greșit că te omor. E, nu. Mă crezi de așa de prost? Bă, vezi că dădui link-ul de la live pe grup. Da, da. Voi vă vedeți acum? Ce place asta, nu Bă, Bordone, după băgăm frate și un Fortnite. Da, băgăm. Sau ia, hai de acum. Stai așa, mă, ca să scrisei FIVM în titlu și fac Fortnite. Schimbă-l. Acum nu mai schimb nimic. Vreau să fac puțin. Te rog, mie nu mi-arată playerii. Tu nu mi-ai dat TP? Ce nu, pe eu nu sunt pe server, acum intru, frate. Nu, vezi că nu ți arată playerii. N-ai ce să faci. Trebuie să fac ceva. Stai mă, că poate mi-arată mie. Bordule, ce... Am înțeles. Hai că bag melodia, de fapt, dacă mi-au strike, asta e. Deschidem alt canal. Nu. Să mor tu că mai sunt live. Bă, nu știu. M-ai auzit? Băi. Bă, joc, șoage. A, jos cam, bă. Bordule. Hai pe Fortnite, mă auzi? Stai, mă. M-am dus pe Fortnite, că nu mai suport. Da, m-am dus pe Fortnite. Eu sunt slab la Fortnite, nu joc. Coai, câte admin tichet dă-te ăsta, mă? Nu știu, e disperat, da. Mai sunt oameni? Zi, mă. Bă, sigur vedem playerii, că eu nu-l văd pe Zbachi. Păi nu-i vedem. Păi și ce facem? Ia, mă, că-mi dădui TP la 42. Da, și invizibil. Coai, ce faci? Și eu la 8. Și invizibil. Păi eu acum mă spawnai, boss. Ce? Bă, când dăm wipe? Alo, N-ai băguit serverul. Nu mai vezi playerii. trist. Cine joacă cu Fortnite? Eu, de ce? Frate, dar ocupați-vă de server, știu. nu lăsați așa. Păi Hai că asta vin. zic și eu, bordul, dar trebuie să dăm wipe. Ce Fortnite, bă? Dă-l încolo, reparați serverul. Păi Dă-l în pălărie.
Eu mor de sete acum și mi ia puțin damage. Da, acolo de... Bordule, Hm. ce facem, bă? Dar ce se Domnule. întâmplă? Că nu pot să-mi explic chestia asta. Bă, tu Deci nu mă. Cu eu pe VRP salvez toate alea și dăm wipe. Da, ne păstrăm gradele, să nu? moară băiatul meu! Ce făcurăm? Bă, dar ce ați făcut, bă, că... Nu știu, frate, bă, sigur. Bă, Bordule, nu îmi tu în VRP? Jur, man, că am luat. S-a mort tu. Nu am intrat în VRP. Mersi. Îl contactez acum pe domnul Smucri. A, păi și ăla crezi că răspunde? Domnul Muc, acum eu intru pe Fortnite. Mă, fi war Fortnite-ul. Ce? Fi war Fortnite. Eu Bordule! Mm. Gata, bă, păi nu mă uitam pe live, Bordule. Bă, ce făcuși, mă, Bordule, la server, bă? N-am făcut, băi, am dat de că restart. E, dintr-un restart de norocești tot server. Ce? Dar de ce ai dat restart? No, deci, băi, dacă mai mă enerva, jur că dau wipe. Păi dă-i! Dai, Dă-i dai, wipe! oricum îi dus forță. De nimic. Hai că nu e fost Bă, microfon. bă, ăsta ești. Am mutat pe ăla că îi se aude microfonul aici că e... Are probleme, nu. Nici nu mai îmi vine să mă joc. Și îmi plăcea așa mult. Lasă-mă că rezolvăm bordurile, rezolvăm, da? Yes. Sper. Îmi doresc mult. Mă ocup eu mâine. Mâine! Mâine. Aștepta și eu. Să Că e mor tu greu. că mâine. E greu să dai un wipe. Stai mă că vorbesc cu Smucri. Oh, Doamne, Doamne, ferește-mă, Doamne. I-am scris și eu. Stai așa. Bă, nu mai ieși și intrați că mă ia nervii pe voi. Au ieșit, amule. Hai pe Fortnite să știu dacă mă bag la meci. Oh, nu știu dacă aș veni. Bă, Am... Vrei să arăt ce skin-uri am? Hai pe privat. nu, stai că-l bag și pe Joshua, că cică jos cheamă. Stați puțin băieți, o să ne jucăm Fortnite, că serverul pe efectiv are niște probleme. No, hai să arăt contul meu pe privat. Da, mă, da, nu te... cum te cheamă? Cum te cheamă pe tine? Stai așa. Stai să Vezi că intru. te sun. Vezi că te sun. Sună, frate. Bordule, bordule. Mama, mi-arată iar bug-ul ăla cu conectarea, bucațiși. Bordule, Păi uite contul meu. ia. Îl vezi? Aha. Am și save 2 alt. Bă, dar OBS-ul meu nu filmează desktop, nu contează. No, Hai tot, da. M-a prins. așa. Am astea nu contează, am astea nici astea. Dă astea. pe skin-uri, nu mă interesează. Nici astea, nici astea, că le-am... Sta să intru pe Fortnite. În momentul adevărului. Hai, dă-i. Ăștia s-o sută, mă. Ce? Ăstea s-o sută. 1, 2, 3, 4, Nu s-o sută ăstea nici să mă bați pe mine. Nu băi, bulangiule, ăsta e contul lui frate-meu. Ăsta e contul lui frate-meu, eu mă joc după contul lui frate-meu. Pe și contul tău? Ei. Eu am făcut schimb de conturi, eu cu al frate-meu, el pe al meu. Hai, că da. Dar nu de tot, what the fuck. Hai, joci? Când ai, mă, wipe-ul ăla? Amen că durează ceva. Vorbește și tu cu Smocri mai întâi să vedem ce Hai zice că și... nu cri și răspunde, să mor eu. Doamne, ce
Am bag și m-am băgat default. Are... Stai să-i scriu, dar nu să-l aibă șanse să răspundă. I-am scris. Mamă, bă, dar cine a făcut ceva la server? Bă, nici nu am datele băgate. Avea decât restart atât, am apăsat pe butonul ăla de restart. Stai, tu cum ai dat stop? Ce nu, am dat restart. Bă, bordule, să intru pe post să vedem ce ai făcut. Intru. Ți-ai închis tu hostul, dar n-are cum. Și am văd care vor să-și facă damlane. Poți bag și muzică. Nu, că mi-au copyright de ăla. Hai bă, că-l bag și pe Joshua. Stai mă, că nu răspunde. Haide. Ce? E furară ăsta, ăsta serverul. Stai mă. Stai să văd, așa, captează, e bine, băieți. Aoleu. Ce faci? La ce? E furară ăsta serverul, mă, de Discord. Avea 100 și de persoane. Uitați, băieți, am un cont. Bun, trimite-mi... Da, îmi plac skin. Trimite-mi numele tău să-ți dau ad. Aici. Trimite-l tu. Că Hai, am un nume complicat. L-am de la... Stai, frate, bă, mi se băgui. Mamă, păi nu pot să dau, că ăsta Joshua scrie. Mamă. Bă, mă omoară pe ăsta, mă, ești nebun. Cum te cheamă mai Discord? Stai. Bă, frate, nu pot. Hai că pot să ți-l dau dacă ești. Că nu pot nici să-l copiez dacă e. Nu pot să-l copiez. Stai că ți-l dau acum. Stai. Nu asta, nu obiez. Bă, frate, stai că am prea multe imagini și... Stai că îți dau eu acum. Alufo. În loc facem unul pe unul. Nu. Hai. Păi nu, că mă bați. Ia încearcă pe Nu asta. te poate că joc slab, joc din sezonul 3 și am luat pauză 4, 5, 6, 7. Hai, Ăsta e numele. înce. Ajută friend. Ți-am dat. Aha, stai. Mă cheamă ceva cu mânca pe Y. Stai puțin că îți dau acum accept. Gata.
Hai, dar... Ce skin e ăsta? Care? Bă, nu mai vorbi în joc. Stai, Da că- mut. Acum. Stai, bă, că... Din meș pot să-ți dau. Stai așa. Am setări ciudate și nu stau să le fac. Ok, stai că nu opresc pe chat. Mai da pe mut? Pe joc? Nu. Că stai. Mai Hai, mut? Mă aud pe joc? nu te auzi acum pe joc. Hai, mă, Hai că... Păi bagă tu. Dar vreau un creative 1v1. Că nu te rup, joc slab rău de tot. creativ. Ai mapă? Stai, că am mapă dacă e. Stai, bă, să-mi iau eu skin-ul meu. Ia care. Nu mai pot. Ah, gata. Save. Ăsta, urât ăsta. Ce, mă? E urât, degeaba vrei. Nu e urât. E șmecher. Porta mea, cacica ta mea asta. Ăsta e primul meu mișcă. Eu care. Vino unde sunt eu acum. A, bă, de ce merge Fortnite-ul așa mă de mult? A, da, am atâtea imagini băgate, stai. A, da, am și generatorul, am și Google-ul, am două Ce Google generator? Generator de ce? de Origin. Ăsta. Hai, intră pe mapă. Gata, da, ready? Hai. Da, mă. Ce faci, măi? Joshua, Mi-a luat țeapă cu generatorul ăla. păi eu nu... Ți-am zis eu ceva? Da, mă rog. Hai, vă fi la server. Dacă puteți, mă puteți ajuta și pe mine cu niște membri. Cu membrii, stai așa, până începe meciul. Te ajut. Hai, salut. Dar tu nici nu. Bă, Păi, dar tu unde? Deci nu. nu mai fac setările acum. Că nu... Deci... Bă, sunt setări complicate, frate. Trebuie să mă obișnuiesc. Hai că da. Hai că sunt paleza, dacă e. Uite-te la mine, că eu nu știu să construiesc. Stai puțin. Uite, bă, când construiesc eu noc. Noc. Stai puțin. Deschide și mie chesturile. Stai așa, bă, că... Dacă mă crezi, nu știu nimic din setările astea. Da, gata. Gata, vezi că ți-am deschis chestii. Rău pe editare. Gata, Bă, ți-am deschis. hai, pe fuse Păi, nu, deschid, ia bă, la stai. mine. Aha. Da, dă-ți reset la setări. Stai că-mi dau eu, dar stai. Ai, bă, frate, eu apăs mereu e. Uite, ia și shotgun-ul ăsta, că ăsta e bun. Care? Oh, ăsta legendară. Ia bă, să uite văd cum ce construi- antapuri îți dau, ia. Da, bă, uite cum construiesc eu. Mai bine ca mine oricum construiești. Bă, Da, mă. ia setări. Aha. Și uite unde am ajuns. Unde? Bă, Hai, că hai. nu sunt bun pe building și pe căcate. Am, hai. Ia, hai. Bă, tot. Dacă Gata. spargi și pusi. Hai! Ce porcul. Mi-am spart singur. Bă, O să trag boss. Ei, are.
Ce? Hai, nu, hai. Unde joc? Ce? Are, sus, bă, bossule, sus. Aha. De ce n-am făcut? De ce nu-mi făcut ordine în inventar când trebuia? Da, mă, resetează-ți mă alea. Stai mă că mi le tezi eu, da. Stai așa să mă întreb și eu la asta. Păi acum hai că o să mor, bă. Bine, mă, hai. Uite, mare capac ce ți-am pus. Are... Hai că mă construiesc și eu acum am... Eu îmi vas de tine. Hai. Hâț! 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 A, da, joc și-o cu pampul. Unde ești? Frățichi! Bă, dar trebuie să învăț să construiesc, da, și nu. Da, mă, resetează setările și bine cum le-ai avut pe contul tău. Păi nu mai știu cum l-am avut pe contul meu. Ești bun. Hai nu vreau unul pe astea pe aici. Uite unde sunt eu, nu mă Nu, omoră. frate, nu, eu stau jos aici. Am un barutan, am pantofi, Ai. mă, FTU. Mi se vede burta, sunt un barusan. Pantofi de firmă, FTU. Am meditat. Am meditat. Am meditat. John, am meditat. Am meditat. Am meditat. Unde ești, mă, nu? Uite. Ai! Poate firmă, FTU. Bă, puteai acolo să noi... Ia, stai că vin pe tine. Se vede burta, sunt un barusan. Are. Salut. Stai. Îți arăt ceva? Hai! Hai! Mă, 31 HP mai am avut. Unde-i, mă? Hai. Hai. Dacă ai, te pierzi, mă. Hai. O dăm tare? Mă înfig din tine, bine. Ia fierte în contul meu. Uite, eu acum vă joc de cine ești tot, omor. Cinta, eu nici nu mișc. Așa. Hai, băi. Am Dar tu ești începător? Băi, tu ești începător? Nu, frate, joc de mult, dar nu mai știu setările mele de pe cont și nu... Păi, dar tu se pe contul tău. Ha? Păi nu era contul meu și așa. Nu știu setările pe contul meu, dar nu erau contul meu. Aia, s-a pus. No! Ai grijă! Cineva în spatele tău! Bă, frate, nu înțeleg nimic. Vere din Fortnite ăsta. Are... Ești Ia să așa, nu. Așa, vreau să-mi iau... Hai că beau la alea, că e mai lăsat la high ground. Mersi. Aha, hai că... Hai, bă. Cum era, mă, butonul de zid? Dacă să-mi parezi așa, dacă... Ăla. Uite, mă. Bă, eu... No, cineva la mine. Hâț.
Ce vlog, nu mai suporți? Nu, mă sună. Nu? Mă sună unul, mă. Ai. Stai puțin. Nu închide. Nu închid, frate. Hai, bordule. Nu mai joc cu tine. Nu mai joc așa. Nu mai joc. Joc foarte, foarte... Cum să zic Hai, mă, eu? joci CS. Joci CS, bordule. Acum? Da, dacă mâine. Nu știu. Ai skin-uri? Cumpărate, da, am. Da? Am câteva Îmi dai mai mult skin? 3 țări. 3 țări, nu sunt cel mai mult, nici mai puțin. Pe oricum nu pot să-ți dau 3 dacă nu suntem de câteva zile prieteni pe Steam. Că a vrut unul să-i dea un cont de un GTA și n-a putut, că trebuie să fii de 3 zile prieteni cu ele pe Steam. Te bag la prieteni și după 3 zile îmi dai și mie un skin? Please, că n-am niciun skin. Da, mersi. Hai. Am ieșit, hai. Stai că o să-ți dau codul meu de pe CS. Poate mi-au eu strike din vina ta. Stai să sting toate căcaturile astea, Cloud Center. Eu să fiu dar cu ea, nu întinde așa ceva. De mine pe Insta, eu ține la tine cu la mine buzul. De Cu asta. bani de la mare. Te bag la prieteni și după 3 zile îmi dai și mie un skin? Please, că n-am ce skin. Ta despre îi dorim, vreau să stai cu fața. Hai. Așa ce-am greșit, hai pe Stai că o să-ți dau codul meu de pe CS. Stai mă, așa să mă dau eu mai tare. Poate mi-au eu strike din vina. Să intri pe live să-mi spui cum mă aud eu. Când poți. Stai, că am delay mare. acum, dar dăm și mie codul. Stai că cine mă auzi? Cum te numești? Stai mă, că nu mă găsești nou. Ai, nu ești loc. Ca să intru pe CS, am mai multe de-astea deschise. Deci mâine s-ar putea să dai wipe sau ce? Da. Păi și ce ai eu? Ce ai eu? Ce mă? Ce ai eu? Zice, ce ai eu? 3. Păi nu crezi că intră? Acum să fim sinceri. Nu știu. Mamă, iar intrai pe 5M din obișnuință. Sunt de bani. Bă, acum a zis că se lasă. Acum ce să-i fac? Da. Nu știu. Stai așa că trebuie să intru pe Steam. Trebuie să... Să Steam, băieți, că se face update la Steam sau mi se face doar mie? Stai să închid. Bă, mie mi se face un update la Steam. Nu. Bă, bordule, intră bă și tu pe live să-ți cum mă aud. Pe dăm live. Ha? Deci, dă-ți pe un grup. Mamă, frate, mă băgăm 5M. Ce mă? Ce mă? Mă băgăm 5M, frate. Bă, tai... Bă, unde-i dat? Unde-i dat live-ul? Pe un grup. Mai dă-l o dată. Ți-l dau așa, da. Bine. Oh, salut, Joshua. Trebuie și Jess. Joshua, Da, vezi că sunt live. bravo.
Și nu știu ce ne are serverul. Auziși? Dar nu Serverul știu de ce. 5M. Da, mă, da, știu. Trebuie să dăm wipe. Am o dată că vreau să bag și un competitiv. Îmi dai și mie ceva mod? Ce? Bă, nu. Îmi dai și mie moderator? Trece o încet. Am scris. Stai că acum... De ce vrea moderator când e super admin? Frate, nu pe ăla, pe YouTube, pe canalul lui. A, vreau și eu. Nu, dar cum te chemăm pe YouTube? Gata, dădui. Păi mă dădui pe privat acolo sau pe grup, nu mai știu, pe grupul ăsta, nu știu care că Și măcar pune și tu link-ul de la Discord, de serverul meu de Discord, acolo în privat. Că na. Te cheamă Nicolas? Nu, păi eu sunt Nicolas. Stai mă așa, îți las un link, deschide numai stai puțin. Bă, dar nu pot să dau copii ori pod, că îmi trimit toți idioții mesaje, stai. Dar lasă-mă că poate te găsesc eu. Stai cum să mă găsești fără... Bă, dacă mai îmi trimit ăștia să mor eu, abandonez aproape toate camerele. Ce pornire, frate, mă. Uite, bă, ce fac? Stai, da. Copii ori cod. Codul meu. Giusa. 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 Nu vrei să te ajut? Cu ce? Cu serverul. Nu mai am încredere în nimeni. Am înțeles. Cu ce vrei să mă ajuți? Cu serverul? Cu ce vrei să mă ajuți? Păi nu știu, cu gradele, cu ce vrei tu. Păi cu grade cu astea n-am nevoie. Am nevoie de foarte mulți membri mai mult. Că aveam 100 de membri, acum am 73. 64. Hai bă, invită-mă. Hai, salut. Acceptă-mi aia. Knock. Knock. Nu-mi accepti aia? Acum. A remove. Stai bă că... Este. Stai cu așa. Dar tu nu mai ești... Stai că trebuie să ți-o accept. Unde eram, bă, că am uitat. Stai puțin. Nu-mi accepti? Stai așa. Puțin. Că vreau să caut ceva. Tăi. Da, era să-ți dau remove, că nu citi. Stai. Ăsta e și un gata. Gata. Băgăm un Whitman de ăla. Nu știu, aș vrea un compe. Pompe, păi așteptăm o grămadă. Frate. Nu așteptăm mult. Nu, eu ultima dată când am vrut să mă joc compe am așteptat de vreo 10 minute. Hai mă, vii la mine în party. Intră tu. Intră tu. Păi mie nu știu ce ia. Ok, intrăm. Ok. Ce bag? Compe. Stai, pe das, nu? Pe das? Nu mă, jucam așa. Ce? Băi, jucam
test, jucăm Mirage, dați 2 cash. A. Stai, stai să scot și pe asta. Și pe asta. Și dați 2. Stai, unde dau? Hai, de plin. Ia, mai e ceva pe live. Gata. Nu mă, jucăm așa. Stai putea? Băi, scoate test, jucăm Mirage, dați 2 cash. Stai puțin, stai. Mă dau pe default. De ce? Stai că mă dau. Să aud la live. Ia. Stai să scot și pe asta. Scuzați-mă, băieți, s-a auzit încet. Sper că acum se aude. Bă, de ce nu-mi zici să-și bă și tu că se aude încet? Zi, bă, strexule. Care sunt fisa? Tot un fisa. Băi, bagă și tu e-mail, că chiar că-ți găsește meciul greu. Ce zis să-i? Uite-te, mă, pe live și zi-mi și mie dacă se aude. Nu știu, Păi uite-te. ne pornește opera. Decât ăsta. Și Inferno. A, infernul. Hai, dacă nu vrea Inferno. Nu stai, are doar, are nu face, dacă nu vei face, dar în continuare, nu venim cu fetele numărate. Ia strexule, ia să văd. Stai, mă dau pe ăsta. Stați puțin să văd cum se aude. Ce dați doi? Ia strexule, ia să văd. Strexule, tu te auzi mai încet puțin. Asta e. Nu e problemă, dar voi... Counter-Strike. Da, și aici cred că ne găsește la fel. A, bă, nu, bă, ești nebun. Dar mi se pare că pe mapa asta sunt numai hackeri. Nu sunt eu care botul meu. Tu e Silver 3? Tu e Silver 3, mă, strexule? Sau Ce cât? da? Mi se pare, nu știu, cred că n-am rank pe modul ăsta.
Că nu mai am jucat mult și nu mai am rank. Trebuie să joc meciul ăsta să ora. Mi se pare, nu știu. Sper să n-am lag. Hai bă, stricule, că eu am și live-ul pornit, tu intri ultimul, așa. Mamă, bă, de că nu mai am jucat. Ai, de că nu... Bă, mi se blocă, frate. Puțin, așa. Treci. Am și schimb pe AK, frate. Mai am bani să iau încă unul, un Safari Mesh. Ia dă și mie. Păi nu pot să-ți dau, bossule. Trebuie să fim prieteni de... Dă și mie skin-ul pe acá. Skin-ul pe acá. Îți cumpăr eu altul, Safari Mesh, nu mai știu cum. Din spate. A, știu de unde. Băi, ești nebun. Uite-l, e în sus aici. Nu am jucat de mult CS. Nici, de ce? Hai bă, că ăștia Eu nu am jucat în vreo 2 luni, ceva. Nu, Na, hai că nu. avem cu mine, ca și singura. Ce? Mă? Unul la mine? Mort? Îi batem. Sunt la tine. Vezi că trage, știu unde e. Unde? Stai că mă uit. Ui, Lăsa-mi mort. spate, spate. E la mine sau unde-i, mă? Unde-i, mă? Uite. Bine. Ma, ce capi. Stai, să plantez bună, să ne dea bani. Bun. Ne dă-te? Da, ne da. Dă-și mie un AK ca al tău. Și-ți dau și un AK. Ia asta, skin-ul ăsta l-am eu. Pe USP am skin șmecher. Am și pe Glock un skin. Mamă, ce căpi ai pe ăsta! Vezi că eu nu, aici la mine e low. Mai am 13 HP, frate, și o sunt olo. Și eu. Vezi că e low, e low. Uite. N-aveam, frate, ce să-i fac, aveam 3... Câți HP mai aveam? Dacă, nu știu, stai să te... Uite-te. I-am dat 34. A, eu aveam 14, frate, sau 13. Nu mai știu. Dar eu fie din eco. Lasă decât A, cu eco. blocul. A, lasă, că nu mai făcut eco. Sau lasă, nu știu, că eu n-am avut bani. Are! E aici? La mine? Mort. Aproape. Mamă, bă, 3 HP. Spate. Sau unde? Unde? Aici. Hai. Oh, nu l-am văzut, că mi-a dat... Stai, Drexule, să te dau și pe tine pucinuș mai tărut. Mai tare? Hai. Ți ajung. Hai, rașpăi. Stai puțin, I-am că luat eu din n-am noi. cu ce să îmbală. Stai, mă, că o dau pe el. I-am luat... Mamă, de ce merge așa de la bine, dar n-am nici FPS, mă, 35 de FPS-uri, mâncați-și. Auzi, Help la mine. acum boss. Unul la mine. Ia, lasă. Unul la mine. Mort. Bine. Mă spate, verific. E pe spate. E spate. Ia cau. Ești nebun? Cum îl părăsaș. Da, unde ți-a ca? Unde ți-a Uite-l, jos, ăsta. Asta e arma mea. Hai, prieten. Vino pe sus, vino pe sus. Am trick. Mort, aproape unul e foarte rău. Hop. Acolo. Are AVP. Nu te duci, are AVP. 66. Cum n-ai pe boss să-i dau jos? Stai, mă, că mi-au AK-ul, că mă enervai. Aoleu, stai că-l dă.
După din... Băi, pinantiul meu. Uite, pinantiul. Hai, ia. Hai pe sus. Hai că le-o pe altul. Nu mai jucăm de asta fără skin, mă. Nu te arăta, nu te arăta. Bă, poate ne ia pe ăștia prin. Nu, ai, mă. E 28, i-am dat 28. Nu are, bă, cum dă. N-are, mă. Da, are și M4, trage drept, are M4, trage foarte Da, drept. Mace, dar cum nu ai că s-a activat în prima rundă, l-am bătut și acum ce naibii? Se activează, mă. CSGO e plin de cheater, nu știai? Ești nebun. Ia vină. Vă faci. Hai, frate. Caută de numai. Hai. Fuck my life. Hai, lași. Păi. Ia, bă, frate, dar se activează prea repede. Cum? Frate. Ia, cum te ia pe tine? Fii atent că te ia. Fii atent. Ce zis ăi? N-are, mă, cum e hacker. În prima rundă îl sucară, frate. Și am și Prime. Ce și eu am. Fii atent că le iau prin spate pe unul dintre ei. Prietene, ce ai făcut? M-a luat nou scop. Vezi că acolo unde stătea, m-a luat nou scop. Uite-l! Prietene! Le-au Ia, lăsat le schimb GG. Ce tupeu. Stai să le iau tank skin-ul de pe USP. Ia dă-mi și mie, hai. Are. Oh, Firex, nebunule, îți permiți? Păi nu a fost, cum a fost $1, mi se pare. Cam așa. Sau 2. Am și skin pe AVP. Da, te boca. Spate meu. Spatele meu. Unde meu? Uite-l, mă, uite-l sus. Ne, te capia. Mamă, bă, ăștia prea se activează ei așa. Hai, trec să... Bă, prea se activează. Stai, am și schimb pe 4 la noi. Cine știe ce. Am bandel, n-am bandel. Ia stai camp, stai camp, stai camp. Cum să stau, bă, camp? Eu sunt de Raș, eu sunt... Nu camp. Ia uite. E la mine aici. Stai că eu sunt La aici. mine. Acum vin. La mine. Păi și eu mă bag cu unul, mă bag cu 2. Eu mă bătui cu amândoi, frate. Du-te. Vezi că sunt loc. Nu, s-au activat prea rău oamenii, nu. Băi, eu sucarăm. Uite-mi skin-ul. Moară-te, rulă. Stai să vezi și stai să vezi, dacă îmi dă și acum head, dă-l. Stai camp, stai camp, stai camp. Cum să stau camp, că ăștia cred că au și bani de AVP-uri. Una mie? Oh, i-am dat 14. Nu cred. Nu. Bă, de ce bine am băut? Bă, strexule, bă, tai că asta n-am luat. Raș pe ei. Cât ori ai pe CS-ul, bă? Bă, 300 și ceva. Am 200 și ceva. 290 chiar, nu? Îți dau, da, am avut 500 pe celălalt când mi-am luat bani.
Hack-uri. Da, bani. Mamă, ce mă speriai! Sorry. Ia uite-l. Mamă. N-ai cum, bă, n-ai cum. Bă, se activează prea rău. Ne-au pe mamă. Să mor, se activează prea rău. Are rang 15 și nu e așa. Păi poate joacă unul de rang mai mare. De unde știi tu la PC? Hai, mai dăm unul. Deci, frate, și n-am niciun skin. Haide. Așa. Ha, nu mai jucăm pe mapa asta tot? Da. Ok. Mamă de... Bă, da, Smucri ce face, bă? Păi și aștept după el? Nu știu. Bă, a zis că s-a lăsat de 5M, de ce ai tu ID-ul? Ce pana mea? Ei tu ID-ul, ce pana mea? A zis că s-a lăsat de 5M, nu că... Pugu, dă-te anunț. Pe camera. Cica, îmi scrie să Datius, să-i dau cofondator. Ce? Să-i dau cofondatorul lui Datius pe camera lui Smucri. Nu mai da. Nu mai dă grad de trup. Bă, Smucri m-a lăsat. Am permisiune mai ceva. Da, în grad de așa staff tot. Pe ajung cum a fost serverul lui Smucri. Ajung cum a fost serverul lui Smucri, ce? Păi ce crezi, bossule, că eu nu fac ordine stuff? Zi de zi, cine nu stă activ, gata, down. Ia uite-te, bă, le mai dau și stuff pe gratis și nici nu stau activ. Bugul ăsta a rupt-o pe activitate. Deci de la 8 până seara, de la 8 dimineața până seara. Stă cu mine. Frate. Și de-aia am dat head of staff. Cine mă cine să stea? Pugu. Rip Pugu, cea de genul. Bă, bordule, te mai cu Joshua în gură. Te mai cu Joshua în gură că pe RP. Nu știi să faci RP, ăla zicea că tu nu știi. Pula mea că și banez dacă... Stai bă cu minte tu cu banele astea, că nu... Asta e înjură, dar pui mei. Aia. Băi, pe Zentrix, când înjură un staff, gata. Hai că Joshua și-a luat banca înjurarea hackerul. Ne? Joshua și-a luat banca înjurarea hackerul, dar nu și-a luat permanent. Păi, Uite, deci dacă se activează acum, le dau report. Da, se activează. Sunt nav. Rău. Deci dacă te omoară și pe tine, eu mor. Deci eu mor. Nu ce să le fac, o să mor. Am 4 HP. Acum vin și eu, stai. Să ținem amândoi. Bă, ce-i luăm? Bă, ce lagă merge. Ui. Mamă, ce mă luăm. Care siringă. Ce? Taci. Ăsta are poză cu Anonymous, mâncați așa. Hai, n-am avut culant. Și dacă are poză cu Anonymous? Nimic. Dar cine e Anonymous? Ce? Cine e Un Anonymous? anonim. Și mă rog, eu n-am fost pe la școală, ce e ăla Anonymous? Anonimus. Nu? E unul care e anonim.
are mască pe față și căcat. Și e Ia machiat. zi și povești de copii mici. Ai auzit? Aha, știu că sunt povești de copii mici. Păi și zi, abia într-un timp... Așa vrea să se numească clanul lui de pe Zentrix, clanul Anonymous. Cine? Zândării, mă. Știi că sunt live, nu? Mai sunt încă live Da, și? de mult. De mult. Lol, ce gloc ai. Hai că ăsta e gloș. Asta de la mine, de mână, Ah. care se la mine chestia. Nu știu să trag cu deagle. Ce spui de asta? E. La mine. De la tine? Îl iau prin spate. La mine, nu. Îl omorâi pe unul. Și pe al doilea. Băi, tu ai hexeurei coi. Bă, frate, mai și zis pe live, nu știu să joc cu deagle-ul. Și le dau la amândoi. Da, nu știu să crezi. Hai. Ești o bomba. Le dau la amândoi boxul. Are. Gol. Intră. Intrai. Oh. Ce caldă ăla. Taci. Păi. Bă, dacă... Bă, mergem amândoi, gata. Nu mai stăm. Jegu de om. Hai. Îmi iau deagle. Iară? Da. Iară Aha. cancer. Și nu am bani. Altceva? Mersi. Mersi, deagle-ule. Yeah. Ia deci. Bă, merge lag. Spate. Dă, arde. Bine. Vrei să-ți fileasă, mă? Așa-i? Noi. E timpul să mergem amândoi pe el. Haide. Hai că am șoaca. Bă, de ce mergi? Bă, net, bă. Deci am un net, mâncați ieși. Aș bă, cât de bunișoară. Ține acolo jos. Ăsta e. Stai că ține. Ții tu? Hai, ține. Nu sunt jos. Nu sunt aici. Sau? Ia că ies. Eu am ieșit. Bă, cum? Bă, e foarte low. E acolo. What? Unde stă? Unde? Bă, frate, dar erau nabi. Îi tăbăceam, Ba, mă întreabă Ripu, unde găsesc Ce? Mă întreabă Ripu, unde găsesc să mă îmbracă VIP. La mine, La tine? help. Vin. Vin. Bă, ești prost, mă, repede. Bă, ești prost. De ce nu te uiți în dreapta? În stânga. Knock. Zi? Ia bomba și știi unde mergem, da? Da, boss. Hai pe aici, pe la mine, boss. Le dau cu deagle-ul de că pies pe amândoi. Ia bomba. Ești prost. Tu ești prost, mai mare. Mamă, mă lăsară ăștia lor. Ești prost și mortia. Hai să vedem. Hai să o prin partea asta. Vezi? Mamă, lăsară, am 3 HP. Bă! Ce să-i fac, frate, cu 3 HP? Dar dacă nu taci. Unde celălalt? E la... Stai să mă gândesc. E unde stătea cu sniperul acolo. Unde stăteam noi atunci cu sniper.
Nu mai. Nu. Ai grijă spate. Ai căști? Da. Păi și avem costume VIP pe server, nu? Nu avem costume VIP, nu? Am văzut unde. Aici. Am pierdut runda. Da, Peste 6 secunde. 5, 4, 3, 2, Wintero. Wintero. Voi încete, gata. Bă, de unde bă cancerul de copil? Ce? Dar noi nu avem costume VIP pe server, nu bordul. Da. Știi că Pugu e la țară, nu? Ce? Pugu e la țară. Nu De poate să ce? intre pe server 3 zile. E aici, e la mine. Și la mine. Mort, nu? Vino la mine aici. Ah, bă, tu l omori pe ăsta care am eu. Eu nu acolo. Unde-i? Da, da. Da, nu, stai. Vezi că mi se pare că e de 2 hit, dar nu. Hai, vino! Că Vin, e clar, e clar. Dă-te lamă. E acolo. Bine, mă, pugule. eu sunt pugu, cumva. Bordule. Pugule. Îmi iau giga, nu? Să mor eu, Bă, păi dar pe mine mă zăpăcește ăsta. cine, Cu mă? schinurile lui. Cu schinurile lui. Bă, cum îl ratai? Mort, taci. Bă, de-aia... Nu, bă, bordule. De anunț acolo, de anunț, nu sunt costume VIP. Ce? De anunț acolo, nu sunt costume VIP la anunț server. Nu sunt costume VIP. Da, pierd runda din cauza lui ăla. Ce mă cu săracul Pugis? Pugul te rog. Frate, dar mă spamează, mă spamează. Păi spune-i să nu te mai spameze. Spune-i nu și gata. Nu mai costume. Mi-a spus. La mine? La tine? La Stai, mine că amândoi. vin. La mine amândoi. La mine Vin. amândoi. Ah, Acolo. prietene. Lui ăsta i-am dat l-am secat. Tu știi ce înseamnă secat? Ah, Am deci un pistol. Hai că ai bai dacă. am un pistol la care. Ia un pistol. Mersi. Bă, tu ce pistol? Credeam că vrei USP-ul meu. Unde Vezi e? că eu nu luau acolo. Acolo. Acolo sunt. Du-te la el. Păi, Cum am dat cu... ia, uite hackerul. Dar și noi ne dusără în cap. Să-mi zic ce. Da, uite hackerul, cum îți dă direct cap? Păi dacă e fixat acolo. Da, e fixat pe hack, man. Ia, mi-a dat și de aia. Unul jos. Bă! Nu că... Ia, că nu mai e nimeni pe live, cred. Bă, Zi. bă. Nu mai suport. Credeam că pleci. După meciul ăsta. Porni eu din greșeală ceva de-aia mers atât de lag. Nu contează. Nu ai nicio armă. Vezi că iau hack 100%. Nu ai nicio armă oricum.
Băi, și toate. Și mai joacă și cu Negevu. Cu automată. Stați puțin. Păi aveam lag, mă, frate, și nu pot. Băi, pot să iau eu ID2. Hâț. Că-s Da, man. Ha? Da. Da, lasă-mă un pic, te rog. Au hack amândoi, au hack amândoi. Ah, chinoș. Mai joci? Hai că mai joc, nu-i problemă. Tu mai joci? Ah, gata, hai că te duci. Poate burdurile, nu burdurile. Ia bere un pic. Bă, vezi, s-a ajuns să dai accept. S-a ajuns să dai accept. A, bă, când vine să dăm și noi acceptul la blană. Da. Bordul. Nu mai. Ha? Da, da, da. Poftim? Mai sunt, mai sunt. Bă. De ce doar mai de care? E vina hărții. Îmi dă-te cineva un like, dar nu știu cine. Cred că Joshua. De ce? Acum. Bă, dar nu ne bagă și pe noi pe altă hartă, să mai dăm decodați. Ce? Bă, de ce mi-ar să lag, mă, frate? N-am nici FPS, eu mag 0, da, dar mine să bag. E clar. Zic ăștia că am hack. La ce cable dădui. Bă! Până mie. Hei, ajută. Păi, pe mine mă omor, că omor eu unul. Stai să-mi iau deagle-ul, de fapt. Hai, i-am dat lui 178. Dar nu mai pot să-mi dau deagle-ul. Dă deagle-ul. Dă-mi deagle. Uite așa. Hai, pe unde e zona de cumpărare? Păi nu mai poți să cumperi. Gata, am cumpărat. Hai. Nu știu. Bă, merge în lag de la netul ăsta. Ce n-am sunt? Poate vezi că au și ăștia cist. Hai, cauci. Cum îți dă de cap? Băi, să te uiți pe live, când e, să vezi cum îți dă de cap, cum văd eu. Zis, hai cauci, dacă ești, dă-te mare cap. E clar. E clar că mie mi-au dat cap, mai am 70. Stai mă, cu unul aproape mort. Aha, bravo. Ah, vezi că e la... Unde? Fix acolo, cum ai intrat. Cum ai intrat, îl vezi. Nu te mai mișca când tragi.
Hai bere, hai bere. Nu. Nu vezi că rămâi fără glonțe, iei pistolul. Bine, mă, bordule, mă. Mamă, bă, dar ai văzut ce pare să am? Lasă că îi lichidași pe amândoi. Îi terminași pe amândoi. Adevărat. Ce? Adevărat. Lasă-mi pe aici. Eu nu i-am cumpărat armă. Da, las. Las. Mai bine fără armă. Că zic ăștia cam ce duci cu armă. Zic ăștia. De ce mi se blocă? Băi, Mi se blocă, frate! Pe tine când te omoră? Ce? Pe tine când te omoră? Stătea chem. Și eu nu l-am văzut, că stătea chem după Hai mașină. mă să-mi iau shotgun-ul. Vrei Deagle? Vrei Deagle? Hai că ăsta e Deagle. Ia Deagle-ul. Ți-am dropat Deagle. Unde e, mă? Uite. Uite-l aici. Bă, vezi că... Nu era la mine. Bravo. Așa. Unul e pe aici. E pe aici, sigur. Băi, vezi că e acolo. Uite. Bine, mă. E lichidat, bă. Cred că e întărâtat eu și acum au și ei shotgun-uri. Ce? Sunt E prost, dar întărâtat eu. Hai mă, unul e low, unul e low. Sunt la mașină. Uite, vezi că sunt și sânge. la mașină? Da, la mașină, fură. Poate nu mai sunt. Ce merge la... Unde mai e altul? Bă, ce-ți spate? De unde e? Spate, în gaură, cred că e. Bine, mă, bordul. Nu e de aici. Vrei Deagle? Sau ți-ai luat? Nu, nu vreau ticăl. După aia cred că mi-au și un AVP. Ce să faci cu AVP-ul pe mapa asta? Că să vin zingerii ăștia ruși. Să mor eu. Cum vine așa? Unul mort? Nu, Mort unul? al doilea. Îi rupem. Hai să nu ne culcăm că rupem, că ne rup ei pe poate, dacă nu suntem atenți. Rupem, stai așa, ez. Am râs de ei, că sunt proști. Da, nu mai te uiți ăștia nu și pe mine măcar dacă... Ce? Mamă, vezi că te cu incendiară? Bagă-te. Ce să mă bag, băi, ești nebun? Ha, tu te bag. Plantează. Fii atent, că unul e aici. Nu e... Uite-l, mă, e încă... Nu. Trebuie să o plantezi. Ești tu bomba. Nu. Bă, dar ce s-o fi întâmplat cu serverul? Dă-te așa! Nu, șoc. Bravo. Ce? Taci. Uite. Bravo, mână, bravo. Ai fost transpirat din asta?
Ca în filmele cu proști. Intră. Intră. Intru. Sorry. Nu-i nimic. Am 6 HP, hai. Ai, unde? Te omorâm. Stai chiar. Nu stau chem, bă, eu. Bă, ești prost, mă. Tu ești mai prost că tu mori și pe eu. După mai joci? Ultima. După mai joci? După meciul Nu. ăsta. După meciul un pic pe YouTube. A, nu mai joci. Nu știu, cred că... Sau ba da, mai joc. Hai încă una sau două. Pana mea. Îl facem. Nu. Le facem imediat. Bine, dacă dăm... Mamă. Dacă dăm de ăștia proști. Stai că dă-te asta cu mare smoc. Îi văd de arma. Să mor eu. Ia uite-l. Ia uite. Ce mai zici, mă? Ce mai zici, mă, frate? I-am rupt? Da? Ce fază fac eu cu AK-ul? Deci mă uit pe live că o fază... N-am luat armă, băgam și picioarele. Lasă. Oricum, dacă n-am armă, e tot. Bă, nu l-am văzut. Cred că e acolo. N-aveam ce să mai fac. Nu contează. Are skin ca al meu pe armă. Are skin ca al meu. Nu, ia dai un pic înainte. Uite. Îți dau eu una? Da. Păi ce vrei? Nu știu, ce-o fi? Păi ce? Gata. Na. Hai că... Hai, dă-mi. E bună? Da. Bună. Da, și că la căsătură ăștia cred că sunt MFK sau ceva de genul. Bă! Cum dă la frate cu aia? Ia taci. Nu cred. Respect borba. Respect borba. Mort, nu? Păi m-au omorât în incendiar, nu știu. Forță. Mai jucăm unul? Da, hai. Stai că mi se pare că nu se termină bada. Ce eram cam luat? Ia că eu fac level 27. Nu știu, what? Băi, tu ai luat skin. Ce skin am luat? Ma! Pe 250, re! Cred că se miră și jocul ce fază a făcut, că n-am mai făcut de mult o fază ca asta. Stai să mi-l pun, frate. Băi! Prea epic. Deci, efectiv, prea epic a fost asta. Ok, hai. Dă-i go. Bordule, dă-i go. A, da, eu, să-și... Tu. Că doar- Winman. E bine selectată, dă-i.
Câte de ești, mă, Brawl Stars? Da, câte trofei. Câte trofee am? Mhm. Am, stai așa, să văd dacă se vede pe live-ul. CSO. Gata, se vede. Ok, stai, se vede... Fii atent, bă. Ce mă întrebași? Că nu... Da, nici eu mai știu. Ha? Ce? Da, stai, că nici eu mai știu. Hai că da. Nu mai știu să mă duc. De tot ce am Stai puțin. de te pula și spune ce am să mă duc. Hai, frate. Când ne găsește și nouă meci pe mâine. Bă, tu mai stai după ce închide. După meciul ăsta. Nu știu. Da. Mai stau așa. Dar închid live-ul. Da. Că am stat destul. Măcar 3 like-uri să fac și o săracul de mine. Bă, dacă ne apucăm în fiecare zi să facem așa, gândește-te că nu erau. Ce? Live sau ce? Sau CS sau ce? Ha? Ce? Te întreb. Live. A, live? Bă, eu pot să fac oricând. Dar pe seară. Ar fi cel mai bine. Mamă, ce head-oi de doi mâncați. Eu nu pe aici, eu nu pe aici. Bă, în spate. E în spatele meu, nu știu unde e, nu știu unde e. Îl cap. Ai, fă în spate. Uite mă, e sclavă asta. Oh, what? Bă, mi-a dat la cap. Bă, sper că următorul live o să avem serverul făcut. Cred. Bă, ce asta are hack? Nu te cred. Bă, ne omoară pe toți. Hai, bun. Hai, bun. Are hack, are. Are hack. E și unul de tempuii mei. Hmm? E și unul, nu vezi că are un bot în echipă? Oh, e bine, bă. Să vezi ce îi batem. Așa, bot? Bot. Și uite-l și pe el. Oh, la oară. Hai, bă, îl bate. Am 4 HP, frate. Are. Bă, bordule, dacă nu facem bă, mâine să încerc să tragi tare, că vreau să mă joc pe server, chiar am un chef acum. Bă, bordule, dacă dai wipe, tu cum îți dai gradele? Ți le dai din consolă? Cum le dai? De fondator. E clar. Asta trebuie să mă uit. A? Asta trebuie să mă uit eu. Mai auzit? N-ai că mă gândi eu la ceva, dar îl scriu în privat. Ce? Știu ceva, gata, știu ceva. Da, zi mă, Îl zic aici. după live, că e ceva E ceva important, nu? despre server. Ok. Asta e... Are hack. Ieșiși? Sau cine ieși? Nu. Bă, zic că live-ul ăsta a fost cam destul, meciul ăsta și gata. Da, dar să-l câștigăm și când ai zis. Hai că îl câștigăm când e cu cheater-ul. Dacă e. Da, nu fac foarte doar. Ce hack are? N-ai ce să faci. Da. Nu ai ce să faci. Îi dau report pentru toate hack-urile. Nu, că are Prime. What the fuck?
Păi de ce n-ai Îi dau report pentru tot. Al. Hai bă, joacă! Stai mă așa că îi dau report. Gata. Joacă, du-te pe acolo. Ți-a părut că îi dă 2 report, gen pe chat. Nu. Uți. Mă, bă, ce? N-ai cum, bă, frate. Nu ai cum, efectiv, dacă-l... Păi, ești nebun. Cum îl bătuși? Nu știu. Hai că da. Hai că da, dacă e. Deci eu mă gândi la ceva, gata. Hmm. Cum să Îmi ne... dau bile din consolă. Nu, știu eu ceva mai ușor. Hmm. Ce spun eu după. Ai, am omorât bătul asta bine. Bine. Îl bate mă pe cheater. Îl Oh. bat. Dacă o fi cheater. Bă, nu știu dacă cheater, dar eu dă 2 report pentru toate hack-urile. Păi tu nu văzuși cum ne dă-te atunci. Tu du-te pe acolo, eu mă duc pe aici. Hai. Hai că... Pe aici, mă, pe aici. Ia vezi, ai grijă. Intră. Eu sunt aici, a intrat. Stai, aștept pe ăștia. Uite-mă. Șt. GG? Îți știu poziția. Mută-te. Haide. E bine, băieți. Să Ai mor eu. jucat și runda asta transpirat? Păi, ești nebun, păi. Am transpirat mâinile pe tastatură. Eu sunt aici. Intră. Intră. Mă bat. Tu muri? Da. Oleo, e egal, e fost strâns rău. Da, sigur, s-a activat și... Ce are mai mult ca sigur. Are cod. Are fii atent, are wall. Cred că are și una im. Eu îi dau report pentru tot. Are impen 4 și nu știu ce mai... La mine. Lag. Bot. Botul. Bot. Vezi că cred că o să vină pe aici, fii atent. Tot. Baru. Dar spui dacă îl vezi. Nu. Ce fac? Stai chem. Deci că dai ce... Bă, trebuia să-i dau lama, să scot repede lama și să-i dau. Nu pot. Ha? Știi, fii atent, tu du-te prin față și eu mă duc prin stânga. Da, ține-mă să mă duc prin stânga, ține-mă, ține-mă. Hai, te-am lăsat, eu mă duc prin Intră. o apă. Intră. Au, îmi dă-te cu grenada, 62 am. Vezi că e acolo. Are cheat, Bă, are cum cheat, dai? are cheat, are cheat. Are cheat fem 40 pe Galil. Ce zici mă acolo? Tu zici nume de cheaturi. Ce era? Tu zici nume de cheaturi, ce zici pe acolo? Nu, ziceam nu, de Galilu și... Ăsta nu-i cheat, Galilu. What the fuck, chiar mă, Galilu. Aici. Gata, prieten. Te-ai Mă, culcat. bătui. Ai luat bine. Hai și mă duc Are pe AK? aici. Ok, are AK, are AK. Am luat AK, am luat AK.
Stai chem. Pe să... Să te uiți și în față ocazional. Ia uite-l. Pe... Eu asta, că-mi trebuie. Bune. Am câteodată lag. Nu știu. Hai, dacă îl bătem și pe Cinter, suntem gen de oameni. Aproape suntem egali, mai trebuie un punct la noi. Mort, botul. Botul e mort. Mamă, e la mine, e la mine, e la mine. Stai, ținte. Unde? Uite-l. Bine. Bine, mortule, bine. Forță. Hai că mi-am dat drumul să joc, am 10. Am 10 leveluri. Bă, da, ăsta nu dă pe grupul nou, ăsta nu dă pe camera noastră de Discord. Bă, vezi că-s la amândoi la mine. Unul e acolo și unul e în cealaltă parte, mi se pare. Unde? Nu știu, stai că uite. Bă, ăsta face reclamă la noi pe server. Cine? Stai să mă uit, că mi se părut doar, cred. A, jos, a. Face? Nu știu, pe... Cum se numea ăla? Nu A făcut. făcut... Da, a făcut pe ăla, pe Confire. Băi, mișcă-te! Eu eram în bară, o să mă uit dacă Josh a făcut reclamă. La mine hackerul. La mine e unul cu pe 90 care e bot. Ai, bă, dacă nici pe bun nu văd. Unde e? Că vreau să-i dau lamă. Aoleu, pe la să te rechideți fenzine mai curând. Știi unde sunt cutiile alea? Bă, mă omoră. Unde era? Nu văzut, cred că e aproape de gaura aia. Ce hacker e? Te omoră și pe tine? Da. Ultima rundă. Bă, hai să jucăm transpirați. Na, hai să jucăm transpirați. Uite, eu joc cu shotgun-ul transpirat. Nu e bine. Să vii, stai. Gata, am venit. Ce cheat infect. E acolo. Bine. Mai e botul, mai e botul. Botul? Botul e luat pe el. O să știu unde ești, o să te ia prin spate, cred. Clar. Nu, du-te la bombă, du-te la bombă, du-te la bombă. Du-te la bombă, că trebuie să o planteze. Treci. Bordul e al. Dar trebuie să-și ca ultima cizmă. Îl iau. Ia-ți. Dă bordule, dă. Mă așteaptă bulangerul. Dacă este eu să mor. Bine, băieți, cam atât am fost cu Conjez Live, eu am fost Nicolas și v-am salutat cu respect. Hai! Stai să opresc de aici live-ul. Nu mai jucați pe mapa asta, că dați de cheateri. Hai, salut!